Ok, știu că am fost plecat de mult timp, dar am o scuză bună, ok? Deci, după cum știți, eu filmam de pe telefon și să filmez de pe telefon este foarte, foarte cringe. Și am zis, bă, haide să filmez și eu de pe calculator. Dar gheși ce? Cum naiba să filmez de pe calculator, că dai un calculator care arată așa? Adică gen, trebuia neapărat să schimb calculatorul ăla. Efectiv, avea lag pe fucking Roblox. Deci singura soluție era să îmi iau un nou setup. Acum o să fie niște copii. Dar de ce? De ce n-ai filmat pe ăsta? Ce are setup-ul ăsta? Bă, cum naiba să filmez pe setup-ul ăla? Deci, uitați-vă și voi cum a ieșit un videoclip când am încercat să filmez cu setup-ul ăla. Ce naiba a fost cu green screen-ul ăla? Și da, ca să iei o unitate și un monitor nou nu este deloc ușor. Și pentru că eu sunt un sărac, este clar că o să dureze o leacă. Cam pe la începutul verii am luat unitatea, da? Faza îi, nu ai ce să faci cu monitorul ăla. Monitorul ăla era efectiv mai bătrân decât mine. Și îți dai seama că după ce ai luat unitatea, îți dai seama că nu prea să mai ai bani și ca să iei monitorul trebuie să mai stai o leacă dacă înțelegeți. Și da, câteva luni au trecut de când am luat unitatea și am fost și la mare, uitați aici o poză foarte frumos. Au trecut câteva luni, era cam pe la sfârșitul verii, parcă era prin august, cam pe atunci. Și fix atunci în august, bă, am dat comandă la monitor. Oh my god, uitați-vă la el ce drăguț și frumos este, uitați ce mare e mâncar la mama. Acum că am o unitate și un monitor nou, vă dați seama că trebuie să îmi pun OBS și să văd să-l folosesc, că eu nu l-am folosit niciodată. Știu că până luam calculatorul nou puteam să filmez pe telefon, dar faza e că nu avea rost și nu aveam nicio chef. Pentru că, după cum am zis, să filmez pe telefon nu este doar cringe, este și foarte greu, gen, să controlele, gen, nici nu prea ai ce să filmezi pe telefon, gen, nu sunt aplicații, nu sunt jocuri, n-ai, efectiv, n-ai. Este și nasul că începe și școala și vă dați seama că nu o să mai am timp să filmez, dar tot o să filmez, dacă mai vreți. Și acum vreau să mai vorbesc ce planuri am eu cu canalul în viitor. Deci, primul lucru, bă, da, primul lucru este să schimb poza și numele la canal. Deci, nu știu, înainte mi se părea fain, acum mi se pare foarte cringe, dar faza e că încă nu știu ce nume și ce poză să-mi pun. Deci, a să dureze o leacă până să schimb astea două. Faza este că eu nici nu știu când sau cum să postez videoclipurile, adică, nu știu, să postez o dată pe săptămână, adică gen, nu pot să postez gen în fiecare zi pentru că vreau ca videoclipurile să fie mai high quality, pentru că, știți, videoclipurile astea mai vechi nu sunt chiar atât de high quality. Abonații ăștia mai OG, dacă au rămas câțiva, cu siguranță au văzut că, sau știu, că erau mai multe videouri pe canal, pentru că eu le-am șters câteva, deci erau cringe, ok? Și cu siguranță mi-a pierdut jumate de audiență din cauza acestei pauze, dar se mai întâmplă. Și da, mie, sincer, mi-a fost foarte dor să filmez și acum că pot, deci, de-abia aștept, nu știu, deci, vreau de atât de mult timp să filmez și acum pot. Nu știu când o să apară primul video, dar o să apară destul de curând. Dacă v-ați uitat pe canalul Octav, a.k.a. Octavius Show, ați văzut că am fost, nu chiar activ, dar destul activ, am aproape câteva videouri. Păi, da, păi și ce să mai zic? Atâta a fost videoul. Sper că v-a plăcut și dacă mai vreți să apăsați pe butonul de like și de subscribe, că, na, gen, n-am mai postat de mult și na. Și da, ăsta a fost videoul. Haha, nu credeți că va fi outro-ul cel vechi, nu? Credea cineva? Nu? Nimeni? Ok.